Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale. Tradelift by Stanley. Piatra Online, generator de inspirație. Moștenite de-a lungul secolelor, metodele elaborate de realizarea kimonoului, simboluri de rafinament și măestrie artistică, își găsesc acum locul în domeniul designului interior modern. Bună dimineața și bine v-am găsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea, iar astăzi vorbim despre textilele japoneze în amenajările interioare, dar și cum putem să ne refacem mobila de bucătărie foarte simplu. Haideți mai întâi să vedem care sunt subiectele emisiunii. Astăzi, la Casa Magazin, vă prezentăm un proiect de amenajare spectaculos al unei case de peste 100 de ani. Clădirea, construită în stil neoromânesc, a trecut printr-un proces de refacere meticulos. Vorbim și despre designul textil japonez și o companie care a combinat tehnici de țesut de peste 1000 de ani cu tehnologia într-o serie de textile pentru interior în 100 de nuanțe de negru. Și tot astăzi aflăm ce înseamnă un townhouse și de ce este alternativa la apartamentele de bloc. Apoi vă arătăm cum să vă refaceți bucătăria prin 3 pași simpli, dar și cum se proiectează un flagship store, astfel încât fiecare textură, culoare și caracteristică unică a materialelor expuse să fie puse în valoare. Nishijinori este o tehnică de țesut veche de peste 1200 de ani, originară din Kyoto, Japonia, și este folosită pentru realizarea kimonourilor ceremoniale, dar și pentru textile de interior de înaltă calitate. O companie japoneză a explorat această tehnică într-o colecție unică în 100 de nuanțe de negru. Textilele japoneze au o istorie bogată și complexă, caracterizată prin tehnici tradiționale de țesut și modele de o frumusețe distinctivă. De-a lungul secolelor, aceste tehnici au fost folosite pentru a crea kimonouri, obiecte vestimentare simbolice ale culturii japoneze. În zilele noastre, aceste tehnici au depășit granițele Japoniei, integrându-se în designul de interior modern. O companie niponă, cunoscută în domeniul textilelor de lux, a exemplificat legătura dintre tradiție și inovație în cadrul unei expoziții deosebite intitulată 100 Black sau 100 de nuanțe de negru. We are the textile manufacturer from Japan and our company is in Kyoto. Originally our company was a manufacturer of the kimono textiles, but nowadays we developed interior textiles. And now we would like to find the customer in Europe market and all over the world. So we would like to show our techniques and the traditional weaving way to the European people. Cu o istorie de peste 180 de ani, compania păstrează tehnicile tradiționale de țesut ale kimonourilor în timp ce inovează prin introducerea de noi tehnologii. Proiectul 100 Black explorează o provocare unică, limitarea unei caracteristici fundamentale a textilelor, culoarea la doar nuanțe de negru. Our techniques comes from the kimono weaving, our traditional Japanese weaving, and our weaving techniques consists of 3 components: the techniques and material and the color. This is the basement of our techniques. This time we vanish the color. We only focus to the weaving techniques and the material. So this time we produce 100 black textiles. Tehnica principală folosită în această colecție este Nishijin-ori, un stil de țesut care provine din Kyoto și care este cunoscut pentru modelele sale complexe și opulente. În mod tradițional, Nishijin-ori folosește fire colorate, adesea combinații care includ aur sau argint pentru a crea modele elaborate și luxuriante. We only focus to the weaving techniques and the materials. So mainly we use the polyester, silk. Okay. This is the main combination polyester with silk. Yeah, sometimes yes. Prin 100 Black, compania explorează ce se întâmplă când culoarea este restricționată doar la negru, experimentând cu texturi, grosimi de fire și tehnici de țesere pentru a crea profunzime și variație.
În cultura japoneză, negrul nu este doar o culoare, ci un simbol bogat cu multiple semnificații. Există o multitudine de termeni pentru a descrie nuanțele de negru în japoneză, fiecare din acestea adăugând o dimensiune subtilă și distinctivă designului textil. Prezentarea unui flagship store reprezintă un exercițiu de echilibru între estetică și funcționalitate. În minutele următoare, designerul Sergiu Califar ne explică cum a reușit să obțină acest echilibru. Proiectarea noului flagship store pentru unul dintre cei mai mari distribuitori de piatră naturală din România a reprezentat un exercițiu de echilibru între estetică și funcționalitate. Printr-o abordare bine gândită, în care fiecare detaliu este planificat pentru a pune în valoare frumusețea naturală a pietrei, acest spațiu oferă o experiență unică și memorabilă vizitatorilor. Nu este doar un showroom, este o destinație în care natura și designul se întâlnesc într-un mod armonios și inovator. Ideea acestui showroom a fost de a gândi pentru că avem suprafețe, aveam metri pătrați, aveam suficient spațiu să ne jucăm și deja varietatea materialelor a început să fie din ce în ce mai multă, plus că urmează să mai vină colecții noi. Challenge-ul, provocarea, să spunem, în partea asta de design a fost de a deveni mult mai funcțional, dar funcțional natural, de a putea să citești foarte ușor. În momentul când ești designer sau arhitect, sunt sute de materiale, sute de produse acum la ora actuală și atunci noi le-am gândit astfel încât să fie mult mai ușor, să poți să vii să-ți creezi propria identitate, să vii să-ți iei inspirația în funcție de modelul pietrei care te interesează. Conceptul central al acestui proiect de design este transformarea spațiului într-o galerie de artă a naturii, în care fiecare tip de piatră devine o piesă centrală a expoziției. Pentru a atinge acest obiectiv, amenajarea se concentrează pe 3 direcții esențiale: experiența imersivă, estetica spațiului, funcționalitate și flexibilitate. Când vorbim de designul customizat, întotdeauna vorbim de un mix de materiale și vorbim de sute de materiale care putem să facem combinații. Cariere de marmură, vorbim de granituri, vorbim de travertinul. Travertinul acum este mai arhitectural ca niciodată. Sunt prezentate niște culori cu foarte mult curaj. Avem aceste derivate de rozeuri, de roșuri, care efectiv sunt spectaculoase în orice amenajare și pe care, desigur, le poți combina inclusiv cu niște variante mult mai potolite sau mai liniștite din punct de vedere cromatic. Un aspect important în proiectarea showroom-ului a fost conceperea unui layout care să ghideze vizitatorii într-un mod fluid și natural prin spațiu. Prin alternarea secțiunilor deschise cu spații mai intime, s-a urmărit crearea unei experiențe de explorare asemănătoare cu vizitarea unei galerii de artă. Toate conceptele sunt luate după tot ce înseamnă tendințele unui showroom, cum sunt cele de la Milano. Acolo a fost inspirația principală și am venit cu aceste inserții naturale. Zona de apă, care este foarte liniștitoare și care, bineînțeles, se prestează cu materialul, zona de sunet, tot ce înseamnă partea olfactivă, cât și miros și, bineînțeles, nu putea să lipsească verdele, pentru că e foarte important să menținem legătura strânsă cu exteriorul. Dacă parterul funcționează ca o galerie de artă, etajul a fost gândit și amenajat ca un penthouse. Aici diversele tipuri de piatră naturală sunt prezentate într-un mod inedit. Am făcut o simulare de cum poate să arate un living cu o bucătărie deschisă, ceea ce marea majoritate o avem în ultimii ani, dar cred că cel mai important ce este de menționat și aici este vorba de semnătura și noua interfață a brandului. Este această gradenă de la intrare care acum comunică direct cu partea de showroom din exterior, care face legătura direct acum cu interiorul. Interiorul este proiectat să fie mai elegant și să meargă cu exteriorul, care este foarte vibrant. Pentru a evidenția varietatea texturilor, designerii au optat pentru utilizarea contrastelor de suprafețe. Cine nu a auzit de cartea La țigănci a lui Mircea Eliade, în care scriitorul descrie atmosfera vibrantă a Mântulesei, descriind o lume de dorințe, visuri și întâlniri efervescente, în care trecutul și prezentul se împletesc armonios. Tot în zona Mântulesei este și următoarea amenajare, o casă veche de un secol, unde, evident, prezentul și trecutul se împletesc eclectic. Zona Mântuleasa din București este cunoscută pentru farmecul său aparte, fiind una dintre puținele din capitală care încă păstrează fragmente valoroase din arhitectura de început de secol 20. Ne aflăm într-o casă din centrul Bucureștiului, care a fost reamenajată complet de designerul de interior Teodora Constantinescu. Ce ne poți spune, Teodora, despre originea casei? Bună, Alexandra, și mă bucur să vă primesc în această bijuterie de casă, în primul rând. Despre originea casei am aflat că a fost proiectată de un arhitect italian, care a și lăsat moștenire câteva elemente arhitecturale importante care fac trecerea între stilul italian și stilul românesc popular.
Conceptul a fost integral realizat de tine sau a fost ideea beneficiarilor? Și spune-mi, cum ai realizat conceptul acestei case? Conceptul a fost în principiu realizat de mine, însă pentru a ajunge la acest rezultat a fost nevoie de o cunoaștere îndeaproape a beneficiarilor. Vorbim de niște clienți care au un simț estetic special, care călătoresc foarte mult, călătoresc cu sens, sunt pasionați de arhitectură, sunt pasionați de artă și de frumos, ceea ce cumva se regăsește în fiecare colț al spațiului. Observ că ai folosit în amenajare multe piese realizate la comandă, dar de asemenea și piese ready to buy, care se îmbină foarte armonios. Haideți să vedem care e povestea lor. De la ceramică decorativă la fotografii artistice realizate în Peru, fiecare element ales reflectă o poveste personală, creând un spațiu cosmopolit și rafinat. Cromatica și texturile îndrăznețe sparg tiparele convenționale, transformând încăperea într-o expresie autentică a celor care o locuiesc. Ne aflăm în aripa trapezoidală a casei, mai exact în living și în spațiul de bibliotecă. Au fost o provocare, recunosc, acești pereți, pentru că în unele camere ne-au încurcat și a trebuit să găsim soluții, artificii de a îndrepta vizual încăperea, iar în alte spații am ales să-i lăsăm casei personalitatea originală de a-și spune povestea. Livingul este un exemplu al modului în care vechiul și noul pot coexista armonios. Ușile franțuzești originale, plintele și cornișele atent lucrate au fost restaurate cu grijă, iar decorul a fost îmbogățit cu influențe contemporane. Ca și soluție pentru peretele oblic, am găsit construirea unui mobilier custom, astfel încât atunci când privești din living să nu se vadă un perete și o cameră strâmbă, oblică, ci să ai o simetrie și o armonie vizuală. Ușile franceze originale care unesc livingul de bibliotecă au fost restaurate minuțios, iar mobilierul, realizat custom, încurajează ideea de originalitate. În living, piesa de rezistență este un corp de mobilier realizat pe comandă pentru a depozita pick-up-ul cu colecția de viniluri moștenite de la părinți. Interesante sunt picioarele de susținere ale băncuței și continuă în aceeași linie și tabureții din fața canapelei. Bucătăria a fost realizată în stil minimalist, iar contrablatul aduce aminte de vasele ceramice japoneze. În zona de dining, masa realizată din lemn masiv atrage atenția datorită celor două corpuri de iluminat statement. Probabil cel mai discutat spațiu în fază de concept a fost zona de dining. Am avut două opțiuni, între care am oscilat, însă câștigătoarea a ieșit aceasta. Acest contrablat este realizat după tehnica Kintsugi. Este un concept provenit din cultura japoneză, care are la bază ideea că un lucru spart și apoi refăcut, datorită energiei și efortului pe care îl depui în a reface acel obiect, se transformă într-o piesă de artă mult mai valoroasă decât era la început. O altă transformare emblematică din această locuință este reinterpretarea unei scări vechi, cunoscute acum sub numele de piano stairs. În trecut, această scară era destinată personalului casei, dar astăzi treptele sale au fost restaurate și reamenajate. Scara este simbol al întâlnirii dintre cultura italiană, de unde provenea arhitectul, și cultura noastră românesc populară. Mâna curentă este în stilul gotic italian, iar baluștrii reprezintă elemente pe care le regăsim adesea în construirea troițelor. Zona de noapte este împărțită între cele două dormitoare matrimoniale, în care pasiunile proprietarilor se împletesc armonios. Am ales în fața patului să aduc mai aproape pasiunea clientei pentru ceramică artizanală și am creat o jardinieră pe toată lungimea peretelui, iar peretele din spatele patului a fost ocazia perfectă de a expune lucrările clientei. Dormitorul destinat beneficiarei a fost amenajat într-un stil mai blând, îndulcit de linii curbe, dar păstrând paleta cromatică generală, pe când dormitorul beneficiarului a fost amenajat într-un stil minimalist, cu linii drepte și clare în tonuri de alb și accente de gri închis. Acest spațiu este un mix interesant între liniile moderne și detaliile clasice de la ușile interioare, de la plintă și caloriferele retro care apar în toată casa. Biroul este un spațiu care reflectă atât creativitatea cât și istoria casei prin soba originală păstrată.
Un townhouse este o locuință unifamilială construită în regim duplex sau triplex, unde mai multe unități locative sunt unite într-un ansamblu arhitectural. Acest tip de locuințe este din ce în ce mai căutat și este o alternativă la apartamentele de bloc. În ultimii ani, piața imobiliară din România a cunoscut o evoluție semnificativă, iar Bucureștiul rămâne în centrul acestei dezvoltări. Totuși, pe măsură ce orașul devine din ce în ce mai aglomerat, mulți cumpărători caută alternative mai accesibile și mai liniștite în apropierea capitalei. Printre cele mai atractive soluții se numără proiectele imobiliare de tip townhouse din localitățile limitrofe precum Mogoșoaia și Chitila. Cartierul Flac de Nufer se adresează familiilor tinere care sunt la început de drum, care își caută o alternativă la ceea ce înseamnă dezvoltările din oraș. Își doresc mai mult aer curat, își doresc spațiu, își doresc o mică curte în care să poată să iasă afară și să se bucure de zilele frumoase. Își doresc să nu mai fie înghesuiți în apartamentele din oraș. Comparativ cu Bucureștiul, unde prețurile pentru apartamente au crescut considerabil în ultimii ani, locuințele de tip townhouse sunt mai accesibile. Astfel, cumpărătorii pot beneficia de mai mult spațiu și confort pentru un preț similar cu cel al unui apartament cu 2 sau 3 camere în capitală, cum este și exemplul acestui cartier rezidențial. Cartierul nostru a fost creat în jurul nucleului familiei. Noi avem pe partea de parter o bucătărie închisă. Am avut de multe ori solicitarea aceasta din partea clienților. Mai departe avem o zonă de zi cu o zonă de dining suficientă. Avem undeva spre 50 de metri pătrați utili în aceste două zone. După care la etaj avem 3 dormitoare, din care unul matrimonial cu baie matrimonială și dressing. În plus, în mansardă, avem un spațiu de 45 de metri pătrați pe care l-am lăsat să-l amenajeze clienții după cum își doresc ei. Conceptul de townhouse reprezintă o locuință unifamilială construită în regim de duplex sau triplex, unde mai multe unități locative sunt unite într-un ansamblu arhitectural. Spre deosebire de apartamentele de blocuri de locuințe, townhouse-urile oferă mai mult spațiu. Suprafața utilă este de 155 de metri pătrați, la care se adaugă 70 de metri pătrați de terasă și grădină și 2 locuri de parcare în fața casei. Vilele noastre vin dotate cu încălzire în pardoseală, cu controlul temperaturii pe fiecare cameră. Tocmai ne-am gândit la lucrurile acestea ca să poată să fie o casă și economică. Nu vrem ca un cost al întreținerii casei să depășească suma de 500-600 de lei per lună, per lunile de iarnă. Mai departe ne-am gândit și am pregătit casa pentru centrală cu panouri fotovoltaice, pentru pompe de căldură, deși le-am dotat cu această centrală pe gaze. Această formă de locuință devine tot mai populară printre cei care își doresc o casă la curte, fără a face compromisuri majore în ceea ce privește conectivitatea la facilitățile urbane. În proximitatea cartierului avem o foarte cunoscută școală construită în Chitila de către primărie. E o școală foarte bine pusă la punct. Suntem foarte aproape de parcul dendrologic, suntem aproape de lacul din Chitila, unde avem o promenadă foarte frumoasă pe malul lacului și un loc de joacă pentru copii. Este un cartier securizat, unde toți locuitorii lui se simt în siguranță în interior. În momentul acesta mai avem 6 unități disponibile. Cartierul este vândut în proporție de peste 50%. Spre deosebire de apartamentele din blocurile tradiționale, casele de tip townhouse dispun de grădini proprii care pot fi amenajate. Această caracteristică este printre cele mai importante avantaje ale acestor locuințe, mai ales pentru familiile cu copii. În plus, dezvoltarea constantă a infrastructurii și diversificarea ofertelor imobiliare contribuie la creșterea atractivității acestor zone ca destinații rezidențiale de top. Te-ai plictisit de mobilierul din bucătăria ta? Ei bine, noi avem răspunsul. Cum îl poți transforma cu doar 3 clicuri, vedem în materialul următor. Reînnoirea mobilierului este o practică din ce în ce mai apreciată, ce oferă o alternativă accesibilă și sustenabilă pentru a revigora spațiul de locuit. În loc să cumpărăm un mobilier nou și să-l aruncăm pe cel vechi, îi putem da o nouă viață doar prin schimbarea ușilor și a sertarelor acestora pentru a aduce un suflu nou în designul locuinței și a reduce risipa de resurse. Unul dintre jucătorii importanți din industria producătoare de mobilier din România oferă în premieră fronturi compatibile cu mobilierul de bucătărie al celui mai mare producător de mobilier din Suedia. Totodată pune la dispoziție și posibilități de personalizare a mobilierului într-un mod eficient și creativ. Suntem în showroom-ul mobil unde găsim ceva absolut fabulos.
ce acum se lansează în România prima dată. Este un site unde clientela care dorește ceva absolut personalizat, dar ușor, fabulos și rapid, poate să vină și să facă o transformare doar cu câteva clicuri la bucătărie. Achiziționarea de mobilier nou poate fi costisitoare, mai ales dacă este vorba de unul de calitate. Aceste fronturi îți oferă posibilitatea de a reînnoi mobilierul vechi de bucătărie la un cost mult mai accesibil doar prin schimbarea ușilor și a sertarelor. Acest site vă ajută efectiv să doar schimbați fronturile, ușile bucătăriei, sertarele. Cu un buget foarte redus, aveți în 3-4 săptămâni ajung acasă la voi aceste uși și puteți să transformați, eu zic, într-o zi toată bucătăria. Sustenabilitatea este din ce în ce mai importantă, iar refacerea mobilierului este o alegere prietenoasă cu mediul. Prin înlocuirea doar a ușilor și fațadei sertarelor, reduci folosirea de noi materiale și eviți risipa inutilă, efectiv prelungești durata de viață a mobilierului tău de bucătărie. Aceste uși sunt produse într-o fabrică care are o vechime de 18 ani, deci de aici vine o calitate absolută. Ei fac o distribuție națională în România, deci calitatea acestor produse sunt deja bine dovedite. Avem niște uși care sunt vopsite sau foliate, cine ce preferă, în 13 modele, în 50 de culori. Un alt avantaj pe care îl oferă producătorul de fronturi este flexibilitatea în personalizarea mobilierului. Site-ul îți oferă soluții inovative și personalizate. Pe site puteți să vedeți efectiv cum ar arăta aceste bucătării de vise. Aveți acolo multe poze de inspirație, unde efectiv vedeți în 360 de grade de pe telefon sau chiar efectiv de pe un Smart TV cum ar arăta această bucătărie de vis. De la selecția unor culori vibrante sau neutre până la alegerea finisajelor și a frezărilor care dau viață și textură mobilierului, îți poți transforma complet bucătăria veche într-un mod unic și rafinat. Indiferent de stilul tău, posibilitățile de personalizare sunt nelimitate. Ediția de astăzi Casa Magazin a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de socializare. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, sisteme arhitecturale, Tradelift by Stanley, Piatra Online, generator de inspirație.